ploaia. Mamă, mamă, plouă tare! Mă stropește pe picioare. Nu-i nimic, ploaia e bună. Spală tot ce e în natură. Doar grivei speriat cătulă nu înțelege de ce-i bună. Și, fugind direct spre cușcă, jură că de-o prinde o mușcă. Omina. Într-un coș cu fructe alese, proaspete atunci culese. O omidă a venit, cu gând clar de ronțăit. Ajutor! Ajutor! Strigau fructele în cor. Deodată, fără veste, apăru ca în poveste rândunica salvatoare. Și în clipa următoare, omida în cioc dispare și devine iar. Șoricelul hoț. Chis, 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 ce bucurie! Cașcaval pe farfurie! Și-a zis micul șoricel, gândind ce noroc pe el. Într-o clipă a fost sus, unde cașcavalul pus. Dar dezastru neatent a făcut un accident. Și-a căzut de pe dulap, drept cu cașcavalul în cap. Vai, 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 coada și-a rupt și acum îl doare crunt. Ce să-ți fac, un melchia zis? A fura e interzis. Răbdă și tu apușica, zi mersi că nu-i pisica. Căluț cu coama-n vânt. Hei, căluț cu coama-n vânt, cum de ai așa vânt? Drag copil, eu mănânc bine, nu sunt mofturos ca tine. De mănânci e cu folos, ca să crești ca făt frumos. Și oriunde-i să dorești, vom zbura ca în povești. Salata. Dan a pus într-un castron morcov, spanac și tarhon, ca să-și facă o salată gustoasă și aromată. Privind iarba ciopăștea, o căpriță se gândea. Zarzavat tocat mărunt, ce e atâta timp pierdut? E mai simplu la păscut. Căluțul campion. Azi la cursele de cai, căluțul meu negru crai, foarte bun alergător, a ieșit câștigător. Iar când a fost premiat, așa mult m-am bucurat, încât bunătăți i-am dat. Și cu drag l-am îngâiat. Ba să știi, chiar l-am pupat. Este clătitele minune. Nu departe de oraș, locuiește un unchiaș, vestit în trei armaroace pentru ce clătite face. Și miros așa frumos, că un ponei pofticios doar clătite a cerut și grăunțe n-a mai vrut. Ba a venit și un șoricel și așteptând la rând și el, a întrebat zâmbind sfios. Pentru un șoricel dințos, sunt și clătite de ros? Sfârșit. Ca un tren. Ce e, Ana? E un tren. Iată-l aici, de sen. Vagoanele-i sunt lune, bine, ochi cu săptămâni. Și pe bănci au fiecare 5 zile lucrătoare. A 6-i mult folositoare, iar a 7-i sărbătoare. Copiii, bucuria vieții. Copiii din lumea toată, prinși de mâini, au făcut roată și-au înconjurat pământul, voia bună și cântul. Ei sunt bucuria noastră și-o crotesc planeta albastră. Toți copiii sunt frumoși, toți vor crește sănătoși. Stelele cheamă la somn, apar stele, ai la somn. Noaptea toți micuții dor, de mânuță, a mia oară, frățior și surioară. Merg cu mama să-i culce, să ne fie somnul dulce. Cloșca pui și adună și le spune noapte bună. Un pat curat de paie,
Mielul doarme lângă oare. Vițelul desmiertat lângă vacă s-a culcat. Liniște acum de plin, doar stelele dau lumină. Vreau să spună tuturor, noapte bună, somnușor. Intră pe canalul meu pentru a vedea și celelalte povești. Iar dacă ți-a plăcut, trimite-le și altor copii. Nu uita de abonare și de like. Iar acestea fiind spuse, eu vă spun tuturor, noapte bună, somn ușor!